Ca la noi la Nimeni, un preot se poartă nu tocmai creștinește cu vecinii săi. Le aruncă petarde în curte și chiar i-a blestemată după ce s-au certat pentru o bucată de pământ. Slujitorul domnului spune că totul este o minciună, deși a fost înregistrat pe o cameră de supraveghere. Dovezile au ajuns și la mai mari arhiepiscopiei, care ar putea chiar să lase fără parohie. La sugestia poliției, reclamanții au montat camere de supraveghere pentru a avea dovezi clare, însă l-au reclamat și superiorilor. La rândul lui, părintele și-a angajat un avocat. Potrivit reclamaților, în aceste imagini se vede cum preotul s-ar ușura pe gardul comun în diferite zile. În altele, surprinse tot de camerele supraveghere ale vecinilor, părintele dă cu petarde în curtea de alături. Florin Podea, reclamantul, spune: mi-a scris blestemat să fii, cu cine te-a adus lângă casa mea să nu ai odihnă și liniște? Ducerea pe pustie, diavole! Cu mir, cu busuioc, ne afumă cu tămâie, a zis că eu sunt diavolul și el trebuie să se ferească de diavol. Mi-a aruncat prima dată petarda acolo, în pietriș, a făcut o gaură, ceva de genul ăsta și o bubuitură infernală. Am pus o cameră, dacă mi-arunca în glugă, îmi zbura capul, atunci mă omora, sau dacă era mai slab de inimă, că lângă mine a căzut. Pentru petarda aruncată peste gard, Florian Prodea a făcut o plângere penală, iar parchetul a deschis un dosar penal în rem. Oamenii au mers și la superiorii preotului pe linie bisericească.